Hei, salut prieteni, ce faceți? Bine v-am găsit la un nou episod din Gianina Vlogs. Astăzi o să vorbim de multe lucruri și o să fie foarte interesant și o să vă placă, cred. Zic așa, după cum ați observat, cred că n-am mai fost prea mult pe Facebook și n-am mai fost pe YouTube și n-am mai postat. Am fost în ultimele 2 zile la un botez și am dormit acolo la Reșița. Am fost la un botez de ale neamurilor noastre. Tatăl meu este verișor cu mama fiicei botezate, Așa, pe botezată îl cheamă Selena Denisa. Este foarte frumoasă, foarte adorabilă, iar mie îmi place foarte mult cu ea și îmi place să mă joc cu ea foarte mult. Și de Melissa. Melissa e sora ei mai mare, are vreo 5 ani, cred. Nu știu sigur, dar eu am fost așa și la ea și sper să ei vor să mai facă încă un copil, să aibă 3 copii, și vreau să mai fiu așa încă o dată. Ce fain ar fi. A doua zi ne-am trezit și noi așa, ne-am trezit și ne-am dus, frate, la strand. Și a fost tare, bă, de tot, bă, tare. Nu, serios, m-am blăzat foarte mult. Ok, am blăzat mult. Și aici sunt foarte roșie, deci dacă o să arăt cam prost în acest video, să nu vă supărați pe mine, ok? Așa, tot ce am vorbit până acum, sper că v-a plăcut. Am făcut și multe videouri și multe fotografii de la botez, iar o să le pun pe toate într-un video și o să postez și asta pe YouTube, dar după ce facem acest episod m-am gândit așa. Pozele sunt foarte frumoase, dacă vreți să vedeți despre ce e vorba, despre ce botez este vorba, intrați acolo la YouTube, la Gianina Vlogs și căutați totul și o să vă dea exact. Nu uitați să dați like, să vă abonați în continuare, pentru că sunt foarte, nu știu cum, bucuroase că am multe vizualizări și mulți abonați, dar nu știu, să mă gândesc eu. Oare să mai fac videouri? Da, sigur că fac! Bine, la revedere, pa, pa, prieteni! Ba!